Un lucru interesant este că nu o să mă satur niciodată să vorbesc despre culturi pe acest canal. În primul rând, pentru că până în ziua de astăzi încă există și în al doilea rând pentru că nu o să încetezi niciodată să mă surprindă, mai ales că sunt implicate organe legate de tavan și bătute în cuie în pereți de parcă sunt icoane. Salutare, fan true crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Oh my god, nu vine să cred, vorbim despre un cult astăzi din nou, yay! Așa că spunând toate lucrurile astea, fie vă milă de stomacul vostru și nu mai mâncați la aceste videoclipuri, ok? Opriți-vă din făcut curățenie, opriți-vă din făcut unghii. Astăzi avem un caz în care, după atâta timp în care fac atât de multe cazuri pe acest canal, sunt surprinsă, sunt flabbergasted. Dar dacă ești subscriber, poftă bună și spor la treabă. Suntem în 1970 și avem un doctor renumit care are o servitoare acasă. Această servitoare este la el de câteva zile, face curățenie, face mâncare, are grijă de casă. Numele acestei servitoare este Sabine și Sabine are 15 ani. Ok, 1970, era ok să ai servitoare de 15 ani în casă. La un moment dat, la ușa acestui doctor bat doi bărbați. Bine, de fapt, un bărbat de vreo 30-40 de ani, numele lui era Harold, iar fiul lui de 16 ani pe nume Frank. Cei doi erau din cap până în picioare, murdari. Păreau să fie plini de noroi. Acest lichid foarte maro, foarte uscat pe ei și acești doi oameni, da, erau de fapt tatăl și fratele lui Sabine și l-au rugat pe doctor să o cheme puțin la ușă ca să discute un lucru foarte important. În momentul în care doctorul se dă la o parte și nu prea vrea să asculte această conversație, dar nu prea are de ales pentru că acești trei oameni, foarte nonșalant, vorbesc extrem de tare, de parcă îi doare fix undeva de ceea ce au făcut. Și mai exact, Harold îi spune lui Sabine că tocmai ce am reușit să o ucidem pe mama și cele două surori ale tale. Este ora uciderii și am reușit să ducem sacrificiul până la capăt. Doctorul, bineînțeles, foarte surprins, se duce repede, pune mâna pe telefon, sună la 911 și până să apuce să vorbească cu un operator, se uită la Sabine care stă în fața celor doi și deloc surprinsă le spune: mă bucur, tată, sunt sigură că ați făcut ceea ce trebuie. Până să ajungem noi aici, haideți să vedem de unde a început toată această nebunie și mai exact suntem prin anii 1930-1940 în Germania. Nu ne-am dus de mult în Germania. Și avem un cult, care bineînțeles, acest cult nu s-a proclamat a fi niciodată un cult, la fel ca celelalte 10.000 de culturi care există pe această planetă. Nu a fost niciun cult până acum care să zică: da, noi suntem un cult. Toți oamenii ăștia, toți liderii cultului, spuneau că ei de fapt sunt niște profeți și că ei au această putere de la diferiți zei din ceruri. Și astăzi vorbim despre cultul The Lorber Society, adică societatea Lorber, și mai exact a fost fondată de un bărbat pe nume Jacob Lorber. Era numele lui de familie, ok, trebuia să-l numească după el și practic era o societate, ok? Pe vremea aia încă zicem că era o societate creștină, credeau în Dumnezeu, dar foarte extremistă, la modul că oamenii mei trebuiau să se umilească singuri, trebuiau să se bată singuri, să treacă prin diferite dureri ca să arate că sunt vrednici de mila lui Dumnezeu, de mila acestui lider, Jacob Lorber, care bineînțeles că în somn a vorbit cu Dumnezeu și el era mesagerul și automat de aia era lider. Și pe lângă treaba asta, bineînțeles că femeile erau pur și simplu niște obiecte, era un cult extrem de sexist și aceste femei nu sunt vrednice de iertarea lui Dumnezeu, ele sunt acolo ca să fie folosite. În 1940 acest cult a fost preluat de un bărbat pe nume George. Iar George al nostru era destul de bătrânel în punctul ăsta și bineînțeles că în acea perioadă avea undeva la, o să zicem, 50-60 de membri ai cultului și printre acești membri se afla, bineînțeles, și Harold Alexander. Noi zicem Harold, dar el se scrie Harald. Se scrie. Sunt sigură că pocesc toate numele, ok? Iertați-mă, știți deja treaba asta. Iar Harold al nostru avea o soție pe nume Dagmar. De ce? What's wrong with Harold, Dagmar și aveau și o fetiță pe nume Marina. Iar Harold era un urmăritor, un membru foarte dedicat al acestui cult. Era foarte vrednic de iertarea lui Dumnezeu, să spunem așa. Și când George era pe patul de moarte, Harold era cel care îl ținea de mână. După ce George a decedat, bineînțeles, din cauza bătrâneții, avea ceva probleme medicale, Harold se duce în fața acestor membri și le spune tuturor că dorința pe patul de moarte a lui George era ca el să fie liderul
acestui cult pentru că în acea noapte el a vorbit cu Dumnezeu și i-a spus că el are această misiune în viață să fie un lider al cultului. Și vă spun că nu s-a confirmat niciodată că asta era dorința pe patul de moarte a lui George. Nu știe nimeni dacă George chiar voia ca Harold să fie liderul acestui cult. Așa că da, membrii neavând de ales dacă asta era dorința pe patul de moarte și vorbi cu Dumnezeu în somn, bineînțeles, e liderul nostru. Singura problemă a acestor membri era că ei habar nu aveau, că nu este amuzant. De ce râzi, Ceci? De ce râzi? Singura problemă a acestor membri era că ei habar nu aveau că Harold al nostru a fost diagnosticat cu schizofrenie. Și ce îi ziceau vocile din cap, mă scuzați, vocea lui Dumnezeu, care vorbea în fiecare noapte. Ce îi spunea Dumnezeu? Că pe pământ va coboră Mesia și el este profetul care va urma să îi salveze. Cum arată acest profet? Habar nu avem, Harold, habar nu avem. El când va vedea acea persoană care este profetul coborât din ceruri, el va ști că acea persoană este Mesia. Așa că trebuie doar să așteptăm momentul potrivit. Trec 10 ani de zile, 10 ani în care oamenii mei au stat și s-au închinat în fața lui Harold. 24 din 7. Trebuie să înțelegeți, nu este nicio problemă, obviously, cu religia creștină, dar acest cult erau la un extrem de 24 din 7. Ei se rugau, ei stăteau în genunchi și era extrem de extremist, adică stăteau în sărăcie, toți banii îi dădeau către această biserică și teribil, teribil. Și cu toții cum funcționează un cult, nu? Și da, 10 ani de zile până în 1954, când soția lui Harold, care era numele ei, că l-am uitat, o să-l uit în continuu, trebuie să-l scriu aici pe frunte, mi-l scriu. Dagmar. 1954, Dagmara noastră naște primul lor fiu. Deci avem Harold, Dagmar, Marina, fiica lor cea mare, și primul lor fiu, numele lui este Frank Alexander. Bineînțeles că el este profetul, nu? Adică cine altcineva să fie profetul dacă nu fiul lui Harold? Și bineînțeles, Frank este născut, luăm acest bebeluș ca în The Lion King, el este profetul, el este Mesia, a coborât pe pământ din ceruri, a fost dat de Dumnezeu, la el trebuie să ne închinăm. Așa că eu nu pot să-l învinovățesc pe Frank pe tot parcursul acestui videoclip și acestui caz absolut deloc, pentru că din prima zi în care s-a născut, oamenii mei l-au pupat în fund la propriu. Și gândiți-vă, un băiat care este crescut în această atmosferă, în care acești oameni se închină la el și acest băiețel nu a auzit în viața vieților lui cuvântul nu. Nu se poate sau nu ai voie. Tot ceea ce voia să facă acest băiețel, nu numai că avea voie, dar alți 50-60 de oameni îi făceau toate poftele, îl ajutau să facă orice voia. O să fac și o mică paranteză că după nașterea acestui băiețel, după nașterea lui Frank, s-au mai născut încă două fete gemene. Numele lor era Petra și Sabine. Deci avem așa: Harold, Dagmar, Marina, Frank și cele două surori gemene, Petra și Sabine. Și avem această familie fericită formată din 6 membri. Problema este că unul dintre membri este Mesia, este un profet, trebuie să-l pupăm în fund. Și toate aceste 3 fete, celelalte 3 fete, erau la fel de indoctrinate să creadă că fratele lor este un profet. Și cea mai mare întrebare care ne liniștește pe toți este ce se întâmplă cu un băiat care este crescut în felul ăsta, care nu a auzit niciodată cuvântul nu din gura nimănui, mai pe scurt, pentru că a fost crescut în puf la propriu. Ce se întâmplă cu el când ajunge la pubertate și când începe să fie un adolescent excitat care, bineînțeles, are de gând să vrea să experimenteze cu diferite femei, cu diferite fete, vrea să, nu știu, să scape de feciorie. Ei bine, Frank se duce la tatăl lui Harold și îi spune: tată, simt nevoia să profit de cineva, să văd și eu cum este să stai în pat cu o femeie și țin să vă spun că, pe lângă faptul că femeile erau niște obiecte în acest cult, orice femeie care nu se află în acest cult, bineînțeles că este murdară, sufletul ei se va duce direct către iad și de acolo nu se va mai întoarce, bineînțeles. Așa că Frank era obligat de către Dumnezeu să întrețină relații intime, dacă voia, bineînțeles, și pentru că voia, nu avea cum să-i se zică nu, trebuia să întrețină aceste relații intime cu o femeie din cult sau mai multe femei. Acum depinde cum vrea profetul. Așa că Harold, bineînțeles că îi dă cele mai vrednice femei, cele mai curate femei din cult și alea fiind cele 3 surori ale lui Frank, incluzând-o pe mama lui, Dagmar. O cheamă Dagmar. Până la sfârșitul acestui videoclip o să știu cum o cheamă. Așa că, da, după cum v-am spus, Frank începe să întrețină relații intime cu cele 3 surori ale lui, care aceste 3 surori, da, una era puțin mai mare decât el, după care le avem pe celelalte 2 gemene care aveau 12-13 ani în punctul ăsta, care au crescut cu ideea că este perfect ok
este de la Dumnezeu dat ca ele să întrețină relații intime cu el. Și nu numai, nu una câte una, toate trei împreună deodată, pentru că profetul nostru vrea să experimenteze și dacă asta vrea profetul, asta trebuie să facem. Și Harold, bineînțeles că nu avea să rateze ocazia, așa că toți cei 6 aveau petreceri, seară de seară, zi de zi, pentru că așa voia profetul, așa voia Dumnezeu. Cea mai tristă chestie din toate lucrurile astea este că cele 3 surori, inclusiv mama, care mama eu nu pot să o înțeleg, femeie, ești un adult în toată firea, tu ai crescut în afara acestui cult. Nu realizezi că ceea ce se întâmplă este puțin cam ilegal, nu ok. Problema este că cele 3 fete nu erau absolut deloc conștiente că ceea ce făceau, pe lângă faptul că era extrem de imoral, era ilegal. Este ilegal să întreții relații intime cu rude de gradul 1, de gradul 2. Depinde de zona în care locuiești. Și atunci când Petra, cea de 13 ani, realizează că Frank o preferă mai mult pe sora ei mai mare și pe mama ei, începe să devină foarte, foarte geloasă. Așa că într-o zi la școală s-a dus la prietena ei și efectiv într-o conversație foarte casual, foarte random, Petra îi spune prietenei ei că măi, nu știu dacă ai pățit vreodată, dar eu sunt foarte geloasă pe Marina și pe mama mea, iar am uitat cum o cheamă, Doamne iartă-mă, Dagmar. Da, sunt foarte geloasă pe sora mea și pe mama mea că fratele meu nu prea mai vrea să se culce cu mine, vrea să se culce cu ele. E trist, e extrem de trist. Bineînțeles că prietena ei era ceva genul wait a minute. Wait a minute. Cum? Ce? Adică, stai, cum adică se culce cu tine și preferă să se culce cu sora ta mai mare și cu mama ta? Nu e normal. Cum că așa vrea Dumnezeu? Nu e normal, femeie, tu n-auzi, nu e normal. Bineînțeles că de la această prietenă s-au dus la toți colegii de clasă, la toată școala, inclusiv profesorii, inclusiv directorul, inclusiv părinții care au alertat poliția și începe o investigație a acestor petreceri care se petreceau în casa familiei Alexander și bineînțeles că s-a ajuns și la urechile lui Harold, tatălui Frank, care cred că era nu știu neapărat dacă era conștient de faptul că toate lucrurile astea nu erau chiar ok cu normele societății, erau foarte, foarte imorale, mai ales că toți cei 4, da, Frank și celelalte 3 fete, erau sub 18 ani. Așa că Harold ce face? Îi ia pe toți cei 4 și pe soția lui și se mută din Germania în Spania, mai exact în Santa Cruz, Tenerife. Membrii cultului care se închinau în fața acestui lider și acestui profet, who cares? Dă-i dracu! Noi să ne salvăm, noi 6! Nu ne pasă de ăștia 50-60 de oameni. Noi ne mutăm în Spania, în Santa Cruz, voi știți ce fain e acolo. Nu, serios, voi știți ce fain e acolo. Am fost, este un oraș extrem de minunat, mai merg în 2 săptămâni mai exact, probabil când postez videoclipul ăsta deja am fost în Santa Cruz. Superb oraș, dar nu un oraș destul de ok ca să întreținem un cult format din 6 oameni care este o singură familie, efectiv debilă mental. Așa că în punctul ăsta nu știu dacă mai pot să numesc această situație ca fiind un cult, pentru că e vorba doar de 6 oameni, dar mă gândesc dacă 5 dintre oamenii ăștia se închină în fața acestui profet, care bineînțeles că nu are niște idei prea superbe, niște reguli prea superbe pentru această mică religie, îl putem numi cult, nu? Și poate că o să vi se pare incredibil, dar după ce s-au mutat în Santa Cruz, oamenii mei încă continuau să îl pupe în fund pe Frank. Și când Frank avea vreo idee de-asta, vreo regulă nouă în această religie pe care o aveau ei, bineînțeles că ceilalți 5 trebuiau să îl urmeze, să fie de acord cu orice nouă regulă, iar una dintre noile reguli care au venit prin spusele lui Dumnezeu într-o noapte era că la un moment dat va avea să vină ora uciderii. Eu am tradus-o, se numea The Killing Hour, mai exact, sună mai bine în engleză, ok? Și practic această oră a uciderii sugerează că femeile casei, adică celelalte 4, 3 surori și o mamă, da? Celelalte 4 vor trebui să fie sacrificate. Și bineînțeles că ele au fost pregătite mental pentru acest moment, pentru că acest moment avea să vină, numai că doar profetul știe când are să vină acest moment, ok? Așa că cele 4 au fost pregătite mental. Mai bine decât sunteți voi pregătiți pentru ceea ce urmează să vă zic, pentru că este teribil, nu vine să cred că lucruri de genul chiar s-au întâmplat. Voi nu înțelegeți că eu abia astăzi am aflat despre această povestioară teribilă, bineînțeles, a fost sugerată către mine de foarte mulți dintre voi, inclusiv prietena mea care nu este româncă, și am rămas cu gura la pământ. Am crezut că nu mă mai surprinde nimic. Așa că da, îl avem pe Frank, care are 15 ani în punctul ăsta. Și el continuă să întrețină relații intime cu membrii familiei. Ajungem în decembrie 1970. Frank
Harold, Dagmar și două dintre surori, bineînțeles că erau acasă. Sabine era singura care nu era acasă, cea de 15 ani, care lucra în casa acestui doctor de câteva zile în punctul ăsta. Și sincer nu știu cum a reușit să fie salvată, dar după o partidă foarte intensă cu mama lui, Frank stătea în pat. Și stăteau efectiv, se uitau unul la altul cu capul pe pernă și în momentul acela mama lui, Dagmar, se uită în ochii lui și începe să zâmbească. Și Doamne ferește ca în acest cult o femeie să aibă tupeul să zâmbească în fața profetului. Și ăsta este momentul în care Frank a spus, după ce a fost prins, bineînțeles, Frank a spus că s-a uitat la mine puțin cam ciudat și părea posedată, așa că e clar că ăla a fost momentul în care Dumnezeu mi-a spus că este ora uciderii. A venit momentul sacrificiu. Da, bineînțeles, sacrificăm! Mamă, a venit ora uciderii. Fetelor, surorile mele dragi, îmi pare rău că nu am mai reușit să întreținem relații intime în ultima vreme, am preferat-o pe mama mea, dar hei, a venit ora uciderii, așa că ce fac cele trei? Se pun frumos întinse pe pat una după alta și așteaptă să fie sacrificate. Eu vă zic, au fost pregătite în avans ca să fie sacrificate, pentru că în religia lor, femeile, deși făceau parte din acest cult și erau cele mai apropiate de profet, femeile sunt niște obiecte și în niciun caz nu vor fi ele vrednice de salvarea eternă sau de ce erau ele vrednice, așa că da, automat femeile trebuie să dispară și na, deși este foarte trist pentru că Frank se cam distra cu ele, trebuiesc sacrificate. Așa că ce face Frank? Se duce, ia un umeraș de lemn. Nu știu dacă ați avut, eu aveam umerașe de alea de lemn când eram mică, dar gen efectiv umerașele alea care sunt extrem de grele și o să vă pun o poză. Începe cu mama lui pe care o lovește de nenumărate ori până o lasă inconștientă. Și cam asta este momentul în care Harold realizează că a venit ora uciderii și bineînțeles că se duce la orga pe care o are în casă. Arată ca un fel de pienaș, știți voi, dar gen, eu când îmi imaginez o orgă, îmi imaginez acele orgi, așa se zice la plural, pe care le au oamenii mei în biserici, gen, efectiv ca în filme, că stau ei și apasă, da, în fine, înțelege, am o imaginație bogată astăzi. Omul meu cântă la orgă și începe să cânte cântece bisericești, în timp ce Frank dă cu umerașul în mama lui și următoarele sunt cele două surori care stau efectiv întinse jos, da. Sacrifică-mă. Aștept. De cât timp aștept? Deci da, avem așa, un Frank de 16 ani care toată viața lui a știut și este convins până la finalul vieții lui că este un profet care transformă toată casa într-o scenă de Terrifier 1, 2, 3 și toate cele 10 filme Saw la un loc și tatăl lui Harold care cântă la orgă și în gura mare cântă cântece bisericești și da. După 3 ore bune în care nu am de gând să vă descriu tot ceea ce s-a întâmplat, atâta vă zic, bucăți lichide împrăștiate peste tot. Bineînțeles că femeile, nefiind vrednice de la început de ce trebuiau ele să fie vrednice, trebuiau să taie părțile care le făceau să fie nevrednice și mai ales părțile care le făceau în teorie să fie femei. Asta au spus ei, ok? Și efectiv, Harold s-a dus la bucătărie în momentul în care Frank a preluat cântatul la orgă, a luat un obiect ascuțit, s-a întors la corpurile celor trei și le-a tăiat jos părțile murdare, mai exact sânii și tot ceea ce era între picioarele lor, ca după să le bată în cuie pe pereți de parcă ar fi niște icoane și bineînțeles că și inima lui Dagmar, Doamnei, uit numele, Dagmar, și inima lui Dagmar care a fost legată de acest cablu și prinsă de tavan. Și acum ajungem la momentul în care cei doi se duc frumos la casa acestui doctor, deschide ușa, Sabine este chemată, bineînțeles că ea nu este deloc surprinsă și vrea să-i ajute să ducă ritualul până la capăt și să scape și de ultima femeie a casei care este nevrednică, bineînțeles, Sabine. Poliția vine și cei doi sunt arestați și țin să vă spun că erau stupefiați, nu înțelegeau de ce ne arestați, da, adică acasă la noi, vă arătăm imediat ce este acasă la noi, nu este nicio problemă, bineînțeles. Cum adică să nu ne ferim de așa ceva? A fost un ritual, a fost un sacrificiu care a trebuit să fie. Voi știți cine sunt eu? Voi știți cine sunt? Eu sunt un profet. Nu mai puneți mâna pe mine, ce sunt cătușele astea? Cum să ziceți mie să tac din gură? Voi ar trebui să mă pupați în fund. Efectiv, asta a fost reacția lui. Și eu, una, nu pot să îl învinovățesc. Ok, ceea ce a făcut este teribil, este de neiertat, ar trebui să fie închis pe viață. Doar că trebuie să înțelegeți că vorbim despre un băiat de 16 ani care a fost crescut încă din prima zi în care a început să clipească că el este un profet. Procesul a durat 2 ani de zile. 2 ani de zile în care cei doi au continuat să fie cu un
confuzi, zi de zi, neștiind de ce sunt puși după gratii, neștiind ce au făcut greșit. Și dacă nu știți unde duc cu toată treaba asta, bineînțeles că după 2 ani de proces au fost găsiți nevinovați pe motive de insanitate și au primit pedeapsa de a fi închiși pentru tot restul vieții la acest spital de psihiatrie care pe vremea aia, bineînțeles că era chemat un spital de nebuni. Sabine a noastră a implorat juriul ca să fie și ea băgată în acest azil, ca să poată să fie împreună cu fratele ei și nu pentru că îi era dor de el, ci pentru că voia să termine sacrificiul. Bineînțeles că nu a fost băgată în acest azil și, din câte am înțeles, a fost trimisă la această mănăstire unde și-a schimbat numele și până în ziua de astăzi habar nu avem de ce s-a întâmplat cu ea. Dacă ar mai fi în viață, ar avea în ziua de astăzi în jur de 69 de ani și... Frank și Harold, care au fost băgați în această instituție, au stat acolo timp de 18 ani. Ajungem în 1990, când această instituție urma să fie închisă și ei trebuiau să fie transferați la o altă instituție, dar ce să vedeți, cei doi evadează. Evadează! După cât timp au fost prinși? Niciodată. Nu au mai fost găsiți, a fost de parcă i-a mâncat pământul. Au dispărut. Dacă ar mai trăi în ziua de astăzi, Frank al nostru ar avea în jur de 70 de ani, iar Harold ar avea între 90 și 100, deci o să presupunem că nu mai trăiește până în ziua de astăzi. Și tot ceea ce pot să mă întreb este dacă cumva au reușit să o găsească pe Sabine și să se reunească, dar mă îndoiesc pentru că sunt sigură că ar fi fost prinși sau am fi auzit de faptul că au găsit-o pe Sabine. Și problema mea este că nu am putut să vă dau exact anii sau datele nașterii, pentru că mi-a fost extrem de greu să fac acest research. Am găsit extrem de puține informații, extrem de puține surse la adresa acestui caz. Majoritatea au fost în spaniolă, bineînțeles, și aveți noroc că eu știu o leacă de spaniolă și că există Google Translate. Bineînțeles, de fapt există o opțiune la Google care poate să-ți traducă toată pagina, nu știu. Mă lăudam puțin că știu spaniolă, ok? Și pentru o bună perioadă de timp m-a făcut să cred că acest caz de fapt nu s-a întâmplat, pentru că cum, iertați-mi cacafonia, poate să se întâmple un astfel de caz, poate să fie această tragedie care este efectiv scoasă din filme de groază și să nu avem atât de multe informații despre el, pentru că avem cazuri de prin 1900 toamna, 1800, 1700, care sunt mult mai îndetaliate și avem mai multe surse decât avem la acest caz, dar eu nu pot să mă gândesc decât la faptul că 1970 culturile erau subiecte extrem de controversate care erau ascunse de ochii societății, pentru că erau atât de controversate, bineînțeles, și oamenii credeau că este un lucru destul de normal. Și pe lângă treaba asta, Germania, Spania, după al doilea război mondial, foarte multe informații nu au fost date către public sau nu erau ținute într-un anumit loc ca să fie, știți voi, să fie puse acolo ca istorie. Nu știu dacă a avut sens ce am zis. Sau o altă posibilitate este ca toată această poveste să fie fake și aceste imagini pe care le-am găsit să fie făcute cu AI, deși am găsit pozele cu ziarele, gen paginile din ziar când s-a întâmplat acest caz. Și pe lângă treaba asta, cea mai veche sursă pe care am găsit-o este din 2008 și apare să scrie și o carte în 1992 care conținea acest caz. Deci eu atâta sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă probabil aveți alte surse, nu știu, puteți să mi le lăsați în comentarii și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea, apreciez din suflet, vă iubesc tare de tot. Mulțumesc că a stat cu mine până la final. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont YouTube care se numește Mia și Cece acolo. Îmi trebuie apă. Mi s-a uscat gâtul. Acolo post sunt tot felul de chestii interesante. Nu uitați că puteți să vă alăturați și membrilor acestui canal. Acolo aveți videoclipuri în avans și diferite story time-uri din viața personală. Nu mai știu să fac un outro. Nu uitați să lăsați un like, un comentariu cu opinia voastră la acest caz. Sunt tare curioasă ce credeți despre el. M-a fascinat, ok? M-a fascinat. Sunt sigură că nu o să post doar la noapte. Nu am auzit îndeajuns despre el, lucru care mă șochează. Nu uitați să lăsați un subscribe. Apreciez din suflet tot ceea ce faceți pentru mine. Eu am fost Ceci, mai aveam ceva de adăugat, nu cred. Eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul familiei Alexander care m-a lăsat fără... Era zic că m-a lăsat fără suflare. M-a lăsat șocată, iar până trauma viitoare, stay safe! Atâta. Asta a fost dansul ploii.